Fraților, aici suntem strâns în locul ăsta, care a fost foarte mare o furtună peste noi, în satul Hanșa. Au plecat 5 frați la Domnul și au plecat și nora mea, dar când am dus-o la cimitir, fraților, nu era nimeni cu noi decât nici frați, nici fetele, nici jinerile, nimeni. Era fratele Viorel și fratele Costică cu noi. Eram singuri, fraților, de nu știam de noi. Am văzut un scriu acolo. Dar n-am văzut nimeni, frate, întrânsul, n-am văzut. Era o mare jale tare, era o mare suferință tare. Și când am venit acasă, cădeam unul pe alții. N-aveam niciun frate, n-aveam nici o soră să ne scoală din năcazul ăla. Dar frații și surorile plângeau mult în căsile lor. Dar nu a venit frații, ne-au ajutat cu pâine, cu hrană, bine ascunsă. Nu a putut intra în căsile noastre. Domnul să-l binecuvintează pe fratele Urel și pe soția lui, cu posibilitatea a intrat în casă și a stat de vorbă și ne-a mângâiat. Fraților, să dea Dumnezeu să vă binecuvintează care au pus mâna în pozunari și au venit cu pâinea la noi. Eu vă mulțumesc din toată inima că ne-ați căutat prin ascuns, prin rugăciuni, prin îndurare ne-ați căutat, dar nu am putut vedea fața unul la altul. Era mare, Doamne, scârbă, mare jale, de nu știam nimeni de unul. Fraților, să nu mai întâmplă așa ceva, să dea Dumnezeu să avem o viață veșnică, să căutăm pe Domnul nostru, că nu știm cum vine timpul, nu știm cum apare, să știm lângă Domnul. Domnul să fie lăudat și binecuvântat. Zici? Slăvit să fie Dumnezeu. Sângele tău m-a curățit, sângele tău m-a mântuit, sângele tău viață mi-a dat, ai murit ca eu să fiu salvat. Știți ce vă rugăm pentru a decurge servirea cinei? Rugăm ca cei care nu se împărtășesc să ocupe locurile, să stea jos, iar cei care se împărtășesc să rămână în picioare pentru o distincție mai clară. Da? Mulțumim! خودی شده است. خیلی است.
Sângele tău m-a curățit, sângele tău m-a mântuit, sângele tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu iertat. Sângele tău m-a mântuit, sângele tău m-a curățit, sângele tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu iertat. Îmi ridic-ați mâinile și mâine în fața ta, Doamne, zării să fi lăudat. Nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moară pentru vina mea. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta, Doamne, să fi lăudat. Nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moară pentru vina mea. Doamne, să mulțumim, căci astăzi ne putem împărtăși cu trupul și sângele Tău, Doamne. E mare sărbătoare, Doamne, fii binecuvântat. Aceea ce vor lua din trupul și din sângele Tău, Doamne, Tău să te atingi de trupurile lor. Vindecă-le rănile, Doamne. Sângele Tău m-a curățit, sângele Tău m-a mântuit, sângele Tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu iertat. Sângele Tău m-a curățit, sângele Tău m-a mântuit, sângele Tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu iertat. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta, doar Tu meriți să fii lăudat. Nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moare pentru vina mea. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta, doar Tu meriți să fii lăudat. Nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moare pentru vina mea.
Cine a crezut în ce ni se vestise? Cine a cunoscut brațul Domnului? Când priveai la fața Lui, te îngrijeai de atâta chin. Mii de răni i-au făcut, mii de răni melul sfânt, disprețuit și alungat, om al durerii mercurat. Atât de mult ne-a iubit, din dragoste s-a dăruit, s-a deschis ușa spre cer, spre Dumnezeu, spre raiul Său. Doamne, îți mulțumim căci ai murit pentru noi. Și toată cinstea, Doamne, ce se cuvine Ție. Îți mulțumim, Doamne, căci ne-ai dat dreptul și astăzi să putem, Doamne, să stăm în prezența Ta. Sângele și roi curgea pe străzile, ele colinda la Golgota, cântau în jos, sus pe cruce, noi l-am străpus. Mii de răni i-au făcut, mii de răni melul sfânt, disprețuit și aruncat, om al durerii mercurat. Atât de mult El ne-a iubit, în dragoste s-a dăruit, s-a deschis ușa spre cer, spre Dumnezeu, spre raiul Său. El era om al durerii și disprețuit de tot. El era om al durerii și disprețuit de tot. Mii de răni i-au făcut, mii de răni mielul sfânt, disprețuit și alungat, om al durerii mercurat. Atât de mult El ne-a iubit, din dragoste s-a dăruit, s-a deschis ușa spre cer, spre Dumnezeu, spre raiul Său. Am rugămintea să nu aruncați paharele pe jos, ci să le luați cu dumneavoastră în buzunar și să le aruncați acasă, să rămână curat aici. Pentru că cu ajutorul Domnului, dacă după amiază, de la ora, meteorologii spun că la ora 5 se oprește ploaia, la 5:30 aproximativ, și de la ora 18 la ora 6 ne putem întâlni din nou. Sunteți de acord? Amin?
Așa că vreau să rămână curat, da? Domnul să o binecuvinteze. Până se termină elementele de împărțit, ce a mai rămas, am vrea să... Dacă mai vrea careva să o cercetați. Dacă este cineva care a fost omis sau cineva care totuși s-a hotărât să ia, poate să vină și mai sunt din elemente, Domnul să vă binecuvinteze. Da, îl luați și voi atunci acum. Frații cântăreți să poată să ia și ei și apoi vreau ca să intrăm într-o rugăciune de mulțumire înaintea lui Dumnezeu. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că El a fost acela care ne-a binecuvântat, ne-a dat acest har și am putut să ne împărtășim din trupul și sângele Domnului și am vrea ca viața să fie din belșug în viețile noastre, viața Domnului Iisus Hristos. Noi să fim aceia care să reflectăm pe Domnul Iisus Hristos prin trăirea noastră de zi cu zi. Domnul să ne ajute. Parcă eram mai leșinați în ultimele 3 luni de zile, parcă eram mai fără vlagă din punct de vedere spiritual. Am vrea să fim plini de Iisus Hristos începând de acum, mai plini de El. Amin? Domnul să ne ajute să-L slujim pe El. Amin? Să mă încred în Dumnezeu, să-L ascult eu pas cu pas, să fiu după placul Său. Pune totul în Iisus, El e tăria mea, cu El sunt biruitor, fie lupta cât de grea. Aleluia! Pune totul în Iisus. Slavă! El e tăria mea, cu El sunt biruitor, fie lupta cât de grea. Orice valuri vor veni, orice vânturi vor sufla, Domnul meu mă va tări, aleluia, și nu mă voi clătina. Ore totul în Iisus, El e tăria mea, cu El sunt biruitor, fie lupta cât de grea. Pune totul în Iisus, El e tăria mea, cu El sunt biruitor, fie lupta cât de grea. Înainte credincios, orice care mai veni, căci cu mine e Hristos și prin El voi birui. Cred totul, pune totul în Iisus. El e tăria
tăria mea, cu el sunt biruitor, fie lupta cât de grea. Fratele Costică, îl rog să vină mai aproape să mulțumească Domnului. Fratele Costică, să vină mai aproape să vină să mulțumească Domnului și am vrea cu ajutorul Domnului să ne revedem după amiază, începând cu ora 18 și duminica viitoare la fel la ora 10, dacă Dumnezeu dă vreme bună, ne vedem aici. Amin? Slăvit să fie Domnul. Ne ridicăm cu toți în picioare și vrem să-i mulțumim Domnului pentru acest har minunat de a fi putut sta în fața Domnului, în prezența Domnului, glorie Domnului. Fratele de noi să mulțumească pentru timpul acesta. Tatăl nostru care ești în ceruri, suntem ridicați pe picioarele noastre, Doamne, și vrem să-ți mulțumim pentru că cine e binecuvântat astăzi, de ne-a împărtășit cu trupul și sângele Tău, Doamne. Eram doritor, Doamne, să luăm din Tine. Eram doritor, Doamne, să mâncăm trupul Tău și să bem sângele Tău. Doamne, ne-am atins de El, Te rog să Te atingi de noi, Doamne, de inima noastră. Te rog să Te atingi de mădularele acelor